Bună, astăzi să vă dau haine de vară, în care să-l vă dau. Primul cod care să-l fac să fie un costum roz, să revenim. Probabil că este mai mult cu Barbie. Hai să vă dau codul pentru acest costum. Este codul 10014447673. Acum să revenim. Am revenit cu părul Barbie. Ăsta este părul. Hai să vă dau și codul. Codul este 14040423662. Să revenim cu altceva. Ok, acum v-am dat această părere foarte drăguță și mi s-a părut că chiar vă merge și chiar aș vrea să vă dau codul. Codul este 5859 149 432. Acum să revenim cu altceva. Am ales o față fericită, chiar ar merge, zic eu. Codul este 141 708 15232. Cum să dau altă haine, cred? Ok, să revenim cu altă ținută. Ok, am revenit cu o pararie așa drăguță. Și cred că ți-ar potrivi, zic eu. Să vă dau și cealaltă haină. Acum să vă dau haină. Ascultați-mă pentru că nu v-am dat codul. Codul este 846 294 9059. Ok, trebuie să plec de aici. Hei! Ok. Să revenim. Fața am ales-o pe asta. Este foarte drăguță și cu buzele mari îmi place. Codul este 13672410599. Să revenim cu haina. Se pare că am ajuns în această casă pentru că am adus o fată aici. Nu știu de ce, dar ok, mă duc în camera mea, cum poate să zicem. Aceasta e ținuta care să vă dau. Codul este 405 463 7312. Și dacă mai vreți un top, o să vă dau și un top. Sau mai bine vă dau părul, pentru că nu-mi de ce să vă dau. Aceste părul. Să vă dau și codul 1000, adică 0 de 4 ori, 926008. Acesta a fost vlogul. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, un subscribe, să dați un share. Pa, pa!